Și Mamă, modică. stai că eu fac ceva. Stai un pic că fac ceva. Mă, mai merge. Unde pe serpentine sunteți? Suntem la garajul de pe Serpentine, haide că oricum tine în gemeră. E și Andrei? Da, Yes, vine și budică. da, sunt și eu. Mamă, suntem 10 mașini cu ai. Gata, mare. Unde sunt? Matei, te urca la... Ok. Stai că trebuie să Stai vină să... La care e garaj, normal sau electric? Da, mă, normal. Bă, ăsta e electric. Uite și pe băieții mei, mă, ca aia le-aș gura Ok, lor. ok, acum veni. Stai să-i vezi pe ei mei cum vin. Bine, urc cu voi în mașină. Că venim de pe autostradă. Imediat ajungem cu gemeal. Și eu pe aici. Bă, deci fii atent. Am făcut și Băiatul full. ăsta, băiatul ăsta e King, Salut. băiatul ăsta e Matei. Și mai trebuie să vină încă un băiat, nu? 2. Încă doi băieți. Salut. Hai de Salut, Ram. Bă, tu care ești? Care ești de aici? Meco. Becali, Oh, becali. Mico, oh my god. Ai ceva, mă? Da, Și ăsta care s-o prind lângă noi este... Andrei. Andrei. Bă, du-te dracu, ai și... Ai și ăsta și ai și Mercedes? Ai Ce și faci, Galarda mă, și cu- ăsta? Nu, are Mai doar Pe ăsta. Galardul, l-am dat. Bun, ăsta e blindat, e bravo lui, îmi place. E blindat? Nu, mă refer la Bă, băiat. da, e gen, mă prost. refer la- Aaaa. Da, Ăsta așa e că e blindat? blindat e ăsta meu, stai așa să vezi. Da, mă, ci că ăla e blindat, am aflat și eu. Am văzut Ăsta e undeva. blindat și în lateral. Da, e mai bun. Bombă, e bombă. Na, Te rog frumos. na. Eu tăl, mă, o tăl pe a meu. Na, mă, na. Ăștia cine sunt, mă? Mă, nu te mai suport. Mâncava, trebuie să facem o poză, bă, băieți. Bă, du-te, Băi, du-te să te bandaj. Nu Bă, te bă, mai du-te, mă, ce suport. prost e. Nu te mai bate, nu te mai bate. Bă, Nu te mai bate, rasa nu te mai mătii. bate. Bă, nu mai pot cu tine, mă, nu Bă, mai pot cu tine, mă. nu mai dacă ei îl rănești. Atâta. Băi, ești redus pe Ba, creier, ba. vede, du-te bandajează repede. Da, mă, ho, ce te grăbești Hai să atât? Bă, Cât suntem, intră pe 115. Bă, intră pe 115, Alex. Intră pe 115. Și tu, Meco. Bă, nu cumva tu mai lăchit acum câteva zile. Ei, Mă uiți? Du-te pere la smur că e lângă tine, ești prost. nu știu. Bă, du-te la smur. Nu cred. Nu, mă, nu, că am 80 Gata, pula. mă. Dar de fapt nu era. Cum să era- te lăchiți? Era rătăită așa. Ia pe- spuneți. Nu putea să spun, Nu, bă, nu sunt răit. Nu, vină cu Nu sunt răit. Bă, cu aia, e mai bun Everonul Ai să iau și asigurare Everonul medicală? sau iau Mercedes-ul? Ce merge? Mercedes. Nu, ține-l, că ăsta e blindat. Și bine și este blindat, dar ne trebuie și extrem. Știu. Știți că expiră în 7. Eu n-am cu ce, că eu am sticlă, că nu mai am nimica, La că... intimidare, ești mult la intimidare. Nu, am avut întreabă cu șumută, dar nu mai dau bani pe de alea, că sunt prea prea prost, prost, da, și am și cu echiperi proști. E bine, nu la voi mă refer, la ăștia alții. Oricum, în seara asta eu zic că prindem. Dacă mergem, până la ce oră stați? Sau, Bă, mai vreți careva bandaj? Da, bandaj, dar bandajul de la mine oricum nu. dar Mercedes-ul ăsta cu cât îl dai? Bă, să-i da să vă dea medicul, mă. Mhm. Care, ăsta blindatul? Dă, mă dracu, Mhm. nu merge, nu-mi cumpăr. Salut. Bă, ești nebun? Duceți-vă, dați-vă și voi câte un buletin. Dar stai să-mi dau și eu cu bandajul pula mea un pic. Stai, bă, domedic, mamă, bă, Domnul medic? Oh, domedic, dați-mi și mie, vă rog, un bandaj. Mă va uita mai bandaj pe mine un pic? Ai asigurare medicală? N-am. 1000 te costă bandajarea. Am. Să-mi dați și mie, vă rog. Am și o asigurare medicală, dați și mie, vă rog, un bandaj. Am. Și vă dau buletinul. A cui e asigurarea asta? Am. Lui Alex A mea. Popescu. Un buletin. te rog. Eu. Dă, bă, Da, dar bă, buletinul da. să stă în mașină. Medic, dă-și bea, te rog, un bandaj să-ți dau buletin. Ați venit, buletin. gata? Da, Băi, lui Edi a picat. O, sănătate, sănătate. Domnul Troluț, bună seara, bună seara. Salutare. Salut. Sincer, am Sănătate. uitat de ce am făcut tichetul. Bine, spor. Salut. E, unul pentru tine, plus. Da. Alo, da? Unde sunteți? La garaj aici, suntem 20 de oameni. A venit și Andrei? Suntem 20. Cât ai Ia, dat stai bani? puțin. 18.300. Și e blindată sau ceva? Se apă rău de tot. Nu, dar, nu. De ce ai făcut asta? Hai că vin să te iau. Domnule? Bă, băieții, și vă place, mă, ouăle? Depinde De care. Paște. Nu, Asigurare. ouăle, bă.
Bă, nu mai vedeți unde am sărit? Hai toată lumea. Ați treabă pe 115? Da. Haideți, bă, haideți. Unde e Edi? 503, Zi. 503, Bă, 503. ba, să moară mama dacă am vrut, să moară mama dacă am vrut. Bă, ia gemero. Mai trebuie să vină cineva. Da, mă, știu. Ce căscut? Bă, ce? Edi, Bă, Edi. Bă, toată lumea e pe căscuță. Doar am vrut să arăt. Noi toți. Ce căscuț ești, veri? 115. Poftim? 115. A, da. Uite, nație, Bă, dă cât oameni, ce suntem, suntem coai? aici? 1, 2, 3, 115. 4. Bă, o poză, toată lumea trebuie, cu mașinile, cu tot. Trebuie să am la mine ceva. Și Vreau să eu. o poză. Hai, Doar nu la mă toată pun lumea. back, bă, background de telefon mă pun. Haide. Hai să le parcăm toți frumos acolo, gen, stați să plece medicii și de acolo le parcăm. Bă, toată lumea e pe căscuță, da? Da. Bă, pe mine trebuie să mă trageți de limbă, că eu vorbesc încet, mă aud încet de la gura asta de adecvat. Haide, bă, unde parcăm și noi să facem o... Uite acolo, unde a plecat medicul, gen, unde a plecat medicul. Parcați-le gen cu spatele, gen. Da, bun. N-ai cu cine, mă, el e mei cu atâta poate, n-am ce să fac. Bă, uite aici, veri. Bă, stai, Bine, și ce să fac? Mergi la Am mine. fin. Bă, dar o să scoată mașinile. Și Băgăm benzină. Bă, dacă acolo e garajul, sunteți sigur că vreți acolo? Bă, haideți din coace, coaie, aici la din coace, bă. Sau da, hai mai bine la magazinul ăla. da, chiar, că hai la Da, să magazin. mergeți la așa. Puneți niște mașini, bă, pune două mașini așa în lateral și restul, Andrei, pune G-clasul așa, ca e pe diagonală și restul băgați-le de-a dreptul așa. Vreau să fac o poză de față și o poză și voi spate, hai. Bine, și mașini, el că atât de Le-ați parcat toți? Bă, Băgați de astea din mijloc. Puneți-vă o leacă pe mașini, că vreau și tot să fac o poză de față. bă, dar dați-le una lângă alta, nu veri. Care este acum? Bă, King, pune cât pachetul. Ce dracu faci, mă? Închide portiera. Stai că trebuie să eu trebuie să o închid. Închisă la mine. Ok. Așa. Fake mafia direct ești, mă. Bă, nu, cred că. Băga mi-și pula. Nu m-am mișcat, veri. Lasă așa, nu mai contează. Fake mafia direct. Puneți în față. Să vedem și mie, bă. Haideți toți aici. Mamă, ce e aici? Ce șanse să mai aibă ăștia cu ei? Să fiți adunați. Puneți-vă mai încet. Încet, mașini. Alex, ai aici. Nu, că mie Ăsta de la Gemera. Ăsta de lângă Gemera. Matei. Vărulei. Nu, eu. Bă, ăla cu șapcă. E Andrei. Andrei, Da. dă-te mai în dreapta. Nu în dreapta. Așa. Mamă. Hai. Suntem vere, destui. În 3 ne-am făcut mâncava și pula voastră, Da, mă, hai, da. Băi, eu trebuie să-mi dau una peste cap, coi. Nu pot să cred. Hai, da. vere, băi. Mergem pe aici. Eu, bine, eu vin, dar o să vedeți cum să mă mișcă în rate. Nu, dă-ți una în cap și intri pe 115 când Și revii. eu la fel, mă simt așa slăbit. Atunci hai, vere. Care vrea să Așteptăm. îi dau una peste cap. Îi dau la tot. Hai, plecăm, da? Nu, n-are rost, vere, îi așteptăm pe ăștia că cât durează, 2 minute. E ok, hai, ce-o fi. Dă-ți una dacă... Nu mai Dă-ți că și ăsta și-a dat. Dă-i, ca să așteptăm pe toți, hai. Deci, Ia veniți, da? bă. să așteptăm. Veniți ăștia care îți vin acum, noi. Bă, da, mă. Bă, King, ești în mașină? Da. Dă-ți una rapid peste cap, da. Nu mai dau. Din mult chefon. Ești sigur? Mai bine. Da, mă, nu mai Dă-te și jos, dă-te și jos. Alex are sticlă, parcă, nu? Păi hai, să vedem. Băi, 3 de 1 și. Bă, cine-i băiatul ăsta din fața mea? Edi, luați-vă Zi. câte o mașină, fiecare câte o E, mașină. e Andrei, e cu noi. Ah, ok, Să fim ok, atât de Andrei. mulți. Salut, Andrei. Da, fiecare câte o mașină. Nu, eu urc cu Edi. Andrei, Stau ia și eu tu cu Edi. mașina ta. Sunt Dau prea și eu multe cu Edi, bro. mașini, bă. Hai mă, nu contează mă cum. Dar să nu fim două mașini, gen. Să fim alea mai mult. Uite, bine așa. Băi, e ok. Ce mai bine ceam? Înței, o gemer, o gemere, un șiroco. Cer scuze la știi. Hai, hai. Dați-vă dacă am filmare, poliție, stați. Bă, opriți-vă. Ca să s-a dus unul în culoț.
Gata, băi, Facem Eu dau aștept, hai. Hai. Mamă, ce e aici? Mamă, Greta, lent. Dar merge cu 150. Hai da, băieți. Băi, te faci mea, da? Da. Hai sus în tot. Eu prind tot ce prinde. 4 mașini. Nu faceți accident. Suntem mulți, în caz de l-a pe unul altrat. Ce? Lăsați, Unde vă duceți? Bă, stați așa să mergem toți. Lăsați-mă, lăsați-i. Lasă-i gemera. Bă, s-a dat jos la gemera portocaliei. Ia, haideți pe ei. Hai, urcă sus gemera, urcă sus. Nu, vere, nu. Lasă-i urcați în sus, bă. Mergeți în sus, gen, sus, la întâi. Haideți-i. De unde sus, gen. Bă, dar Ne vin întâlnim după toți acolo. noi. Vin după noi. Gemera portocaliei vrei să-mi ia? Păi dacă vin după noi, el o mai aici, ne face păcași. Să nu blocați ambele. Suntem verzi, nu portocalii. Eu sus. Așa se vede. Ok, bun. Dar opriți-vă toți aici, gen. Că ne strângem din nou toți. Bă, și unii gămești mai toți. Deja suntem toți? Da, suntem toți. Mergeați fără? Ba, nu. Ia. Vedeți că e unul în spate, a rămas unul în spate. Aia doi au făcut accidente, nu mai. Vedeți că ăla din pe unul are armă. Pe unul de... Da, jos. Mamă, ce Da, ești, mai hai. știu care cum e coaie. Hai să luăm eu tot ăsta, vede că e singur. Bă, pe unul O să veni. trag. Bă, sunt în spate coaie. Ajutor. Tragă ce din spate. Haideți să ne dăm Bă, jos. coboară ăsta cu gemera, hai să coborâm mă sau? Hai, lasă-i direct. Hai. Hai jos. Nu, hai jos. Hai, coboră jos, coboră Dă-te jos. jos, dă-te jos. Ce trag, Ce Slavi. pot să tragă, ce copii să capăt. Hai jos. Lasă. Bă, coboră jos, gen, nu jos. Mașinile, gen. Au tras în mine, bă, băieți. Bă, da, Te-au nimerit? aveau e motiv mașina să tragă? figurată. Nu, n-aveau. N-aveau. Haideți la Canșo. Să vină și Alex. Că suntem cu ăștia, hai. Care a tras voi sau ei? Ei au tras. Și Vine un... N-are. Da, lasă. Știu și ei că n-au șanse să mă omoare coaie. da, Dar nu ne-au stomat, n-au făcut absolut nimic și au tras. Bă, undeva, t-a plăcut cele jos? Nu. Acum. Și Rocco. Asta din față, cine? Luăm? Lua și Rocco. Două văzătoare. Ăsta din față și chiar o nu? Lasă. Ce faceți, bă, băieții? Haide la pac. Bă, stați dreapta. Vino spre Vreți să mai scot o gemeră? Da. Hai repede la garaj. Băi, și Lasă, Rocco, că pare dubios. ăsta nu e Pare cu noi, mă. dubios rău. Ce să nu fie? Și Rocco sunt cu voi, dar mai era unul. Tot la fel ca meu, doar că n-avea o ceră. Lăsați Volkswagen, că pare dubios rău. Pare chiția. Uite Veron. Și smulge ăsta, așa. E Veronul e Alex, Știu. Bă, stai așa, că gemera galbenă i-a făcut Alex ca nu? Sau mi s-a părut? Da, suntem în copac. Eu sunt. Da. Sunt în copac, eu. Suntem în copac. Veniți să ne luați că suntem în copac. Unde? Păi a intrat unul în noi. Cu Veronul, nu? Bă, și o că vine la voi, care și eu, bă! Ăla, Băi. pe Veronul a intrat în noi. Bă, ce vreau? Nu v-am atins cu aia. Nu te da jos cu mașină. Băi, ce-ai coborât jos? Vino. Păi ai zis că mai e în gemera. Doamne. Bă, Alex, stai cu mine, te vezi sus?
Băi, coaie, dacă vă... E aruncat în aer, vere, am văzut. Unde este? Mai vine o gemeră cu neagră cu perla mov. Băi, vă Bă, și câte să gemera și hai înapoi. Și prost, Alex. Haideți mă să-i luăm. Băi, că nu te mai suport cu că mi-ești O, bă, tace, tace. Atât poți. Haideți. Hai că vreau să trag în mine rău de tot. Bine, mă, eu. Bă, care aveți ramplet? Bă, care? Am eu pe... Hai, vere, ne crezi așa bogați? Ia și așa, adică... Am eu pe Verona. Să mor. Unde este? Hai, Bă, gemera. Te mai intersec. Ești multe. Unde sunt? Suntem aici, ne Vă vedeți să nu luați pe ăștia în față la... Hai, Gemera neagră cu perla mov, eu sunt. Noi Ah, ok. Ultima gemeră, eu sunt. gemere. Bă, e... Opa. Luați. Nu-i mai luat. Ah, Sidide. Nu stau. Uite pe Hai, dă pe unul sus. cu spate, Hai, mai sus. nebunit ăsta. E 8 în fața mea, e 8 în fața. Hai Ia, întâi, coboară dă jos, întâi, coboară. dă întâi. Bă, cum s-au dus ăștia? Ăștia, bă, Bă, urcați sus, băi, urcați sus. Haideți mă după pe bă, unul, haideți după pe nu-i unul. mai alergați vere pe aia, că ea s-au dus. Lăsați-mă, Vine unul cu el! lăsați-mă, hai întâi. Urcăm și ei după noi dacă nu. Acum urcați sus. Hai să urcăm tot sus. Mașina răstunată, aveți grijă. Sunt în ea, mă? Ține zona. Da. Hai, dați, Ce-a luat? Ce-a avut pe el? toate, dracu, ce stai. Portbagajul. Mamă, portbagajul, Nu verifică nimeni pe bagaj. Nu avem Câte voie gram? că e răsturnată, Da, chiar. Scuze. Bă, aici. Ba nu mă, că poți să zici. Nu vă țin, nu, n-ai cum, că e răsturnată. N-ai cum, E gol portbagajul. respect. Hai, urcați. Mamă, capac. Bă, citiți aici, am citit, sunt E liber. Hai să așteptăm aici. Așteptăm aici. Fii atent, fiecare Unul să stea pe jos. 3 în stânga, 3 în dreapta, 3 în mijloc, dacă suntem destui. Atunci 2 cu 2 e perfect. Ăsta din G-clasă, închide geamul din spate, stânga. Ăsta Te-ai spus? cu gemera verde, pune-te în fața mea. Închide Edi, geamul din pune-te în spate. fața mea. 2, 3 și a crescut fără. Faceți rapid blocaj când nu știu cineva. Vine mașină, pe 1. Mamă, luați. Una. Nu vă puteți, Da, nu la voi prindeți și ce-am vreau, că bă, Nu mai, lasă. Vine altul. vine altul, stai blocaj. Vere, roșu în obraj. Jos. Hai de pula lui. Trebuie că m-am sărit în mașina ta. Așa băieți, așa vă blocaj. Ce mașină are de? Haideți înapoi în teste. Puteai simt eu că a făcut el o Hai să prostie coborăm până ceva. în teste. Vorbi jos, stai să vină toți. Deci mergi mai ușor, nu mai mergi așa tare. Mă duc înainte cu capre aici. Bă, fă Dar mergi mai ușor, liber Veri. pe unul, fă Așa. liber pe unul. Iară. Da, au tras în mine. Bă, mașini jos, atent. Vino.
plecat general. Eu la mine. Ce face vere asta cu eu? Băcătă pe eu. A căzut snap, are cineva ceva... Am eu bodycam, dar n-am ăla. Dar, Everon, ce bă, faci? băi, fiți atenți. Gemera albă, vine spre voi. Everon, De jos, nu se... Bă, vere, hai să luăm pe ăștia din apă, merge jos, dar n-are rost. haide. Unde ești? Hai să-i luăm. Eu sunt cu șirocul, hai. Dar nu te văd. Nu vede, sunt în spatele tău. Gata, te văd. Da, hai să luăm unul pe parte, Asta zic, hai. Hai să luăm cu T2, că n-am ce să fac. Urcă pe partea cealaltă, urcă pe partea cealaltă, Jos. Gata, frate, Jos. gata. Hai repede. Mâine Ia sus, spune, mâine care sus, este? mâine sus. Jos am. Toată lumea jos. Are ceva pe ea? Vezi în portbagaj. Stai cu spatele. Stai cu spatele la mine. N-are nimic, Stai, frate. că te văd pe burtă. Stau cu spatele la mașină, da. Te văd întins, băi. Ia, frate, Aruncă telefonul că scuța. Da, să luăm pe aia, Aruncă-le mă mai repede. Alo, da? Aruncă Ce să arunc? telefonul Alo. și stația. Alo. Telefonul și stația. Gata, boss. Zi frate, Poți să zi plec? repede. Ce faci? Treabă. Le-ai luat? Zi, cine ești? Luca, am fost dat afară, am fost la hotel Banat. Care e Luca? 73755. Stai că nu pot, te sun. Nu plecați. Bă, bagajul luați-mă unul. Unde ești? Liber Zi unde ești? portbagajul, e liber. Hai că vine Alex, dar stai cu mine unde la garaj. Papi, trebuie să mă duc și să-mi iau Everonul. Nu mai vezi, nu vezi. Am dat cu aia, Bă, urcă, veniți înapoi. Unde duceți cu aia? Sus. Trebuie să mergem înapoi, cu aia, înapoi. Vine unul cu mele. Unde? Ai intrat în el sau? Am intrat cu Bă, aia, sunt ăștia aici, ce facem cu ei? Stați-l, dracu. Uite că sunt, îi luăm. Băi, mă duc pe la ăștia. Bă, ăsta cheamă poliția cu aia, cheamă poliția ăștia. Bă, ai două locuri? Ai două locuri. Hai că vin sus. Sunt ăștia aici cu telefoanele în mână. Lasă-l pe ăsta cu motorul. Ăla cu... Lasă-l pe ăla, cu una. Bă, luați-le telefonul la aia, mă. Bă, ce spuiești? Băi, luați-le telefoanele dacă au telefoane. Hai să le luăm ce mai trebuie. De unde să plecăm noi, mă? Avem mașină cumva? Bă, nu mă interesează mă, că îmi pușcă, mă. Plecați că vă împușc. Plecați că vă împușc. Îmi pușcă, un frică sunt ăsta, îmi pușcă, mă. Pe cine? Și pe mine, mă, ia împușcați-ne, mă. Hai. Pe tine? Păi ce ne spune nouă să plecăm când noi suntem pe jos? Auzi la el. Bă, Ce că să plecăm? dacă ești pe jos, alerg eu. Nu pas. Uite, am chemat poliția să vină să ne ia poliția. Am făcut o infracțiune amândoi. Mișcă-te. Bă, vrei sau nu pleci? Unde pula mea vrei Tu vrei să-ți dau glonț? Ai plecat sus. Bă, bag ulițea Constantine, ui. Hai să vină taxiul cu aia. Fac Ești jobul ăsta. Băi, dai drumul Asta de așa, mă. 5, 4, 3. Ce 5, bă? Acum plecăm, mă, ia stai așa, mă. Stai să vedem cine pleacă. Bă, dai Stai să vedem cine drumul pleacă. odată de aici. Ia să să vedem cine pleacă. Eu sunt aici cu ceau Păi ceau. nu, mă, stai să vedem, mă. Bă, stai pe loc. Ia aruncați telefoanele. Telefoane, bă, stai cu minte acolo. Bă, eu nu pot aici. Care trage, bă? Cine trage aici? Hai, mă iau zi, mă. Hai să mergem, asta vă bag plișca. Bă, Gemerul ăsta ce căută iar aici? Până lăsați-l în pace. Bine să plece și pleacă. General, bă, fac la jepur și eu se pe Dar ce căută aici? Bă, Vine la tir, să nu-mi vânezi pe îndrept. ăsta Hai să iau pe ea mașină, se ascund. Stai ăla, ți iau pe ea din mașină. Mai cu cine cu aia? A, da, vrei să băgăm tu fișori. Asta? Bă, da, ești proști, au chemat Eu singur n-am cum să iau. Hai, bagă-l în mașină și hai după mine. General, Să plece și aici, că Băi, dar asta nu Lăsați-o pe Știu. aia, că am jefuit. Știu, dar... Asta cam așa și în reali... și în... Oh, Da, știu ce. și în laterale. Sunt. Da. Prima oară când am avut mașina asta. Am... Cineva, așteptăm pe cineva. Bine, frate, acum mă dau jos, imediat. Mă stați cum? Deschide portbagajul. Bine.
Bă, dacă mă mai e la mișto, pleci pe jos. Hai, pleacă pe jos. Hai. Bă, îți dau glonț. Hai, pleacă pe jos. Mersi de gemera, salut. Pe jos toți. Pe jos toți. Băi, Oh, ce-i cu brumecul? ce fug ăștia pe jos, băi. Doamne, coi. Bă, duceți-mă să mai și eu Everonul, coi. Pe jos face piciorul frumos. Bă, eu nu știu, eu cred Bă, că auzeam turiștii voci pe ăsta în lăsați, mașină, turiștii nu știu lăsați. sigur. Că el era lecinat, nu putea să vorbească. Auzeam voci, nu știu. A zis sus, sau? E unul cu gemera. Țineți-mă 2 secunde, țineți-mă 2 secunde. Gemera noastră, vede. Da, vede, știu. Aban. Da, trebuie să mă duc la spital, vezi, că asta Eu sunt, eu Ce gemera suntem, coi? 3? Hai să sunteți. Mamă, E coi. până aici mereu. Bă, duceți-mă să-mi iau... No, după mă duc să-mi iau Everonul. După, nu acum. Bă, dacă ajungem pe jos, trebuie. Vedeți mașina restaurant. Asta e prost pe curbe, asta e singurul minus la mașina asta. Adică e barcă și Lasă-l pe ăla de la Da, mașină. știi. L-am băgat. În rest e chiar e tot mașina. Ok, perfect. Ăla, bă, nu știu, eram la mașină Stau dreapta. și auzeam voci așa, nu știu. Stau stânga. Cred că erau voci din capul meu, nu știu. Ia copil. Hai bă, hai jos înapoi, hai pe acolo, pe la... Hai înapoi. Unde să mai plimbă multă lume pe la Ganșu, vin mulți acolo. Bine, câte 3 mașini așa și dacă le facem. Bă, vedeți să nu-l luați din față de la graș, ducem. Să se mor tu. Bă, v-ați să cazi, că nu știu. Bă, uite doi pe jos. Mergi 2 milioane pe jos. Coaie. Bă, dar ce Au la- caută? Ăștia Bă, ăștia au mai fost aici. Lasă-l. Bă, Ce meră? Am picat, nu de altă, dar am uite, picat. bă, da, dar nu trebuie. Oricum nu conduc eu. Ăla care conduce nu poate să mai dea pe acolo. Bă, Ia duceți-vă până la garaj, bă, trebuie să mă duc până la garaj să-mi iau Everonul, mă piși pe voi dacă nu mi trebuie să cinci. Gata, i-am zis ăsta să plece dacă nu-i dau plus. Stânga? Tu ești, Bă, da, mulți suntem coaie, ha? tu ești pe vedere. Mamă, băi, da, suntem. Da. Mamă, Bă, dar nu, e păcat că nu fuge Everonul la coaie, am pus și antilac și nu dă. Să mai și restaurant la drept. Asta, dar știi când are jante, mi se pare că nu se răsără așa tare. Da, am și am să dă mai ales pe mine. Da? Mediile să Bă, fie măcar merge că la- e blindat, că titanul nu-i Știu, nici știu. știu. A, nu-i mai dat. Și extremul cred că e mai sau dacă. Dați-vă, întorceți-vă toți. Te aștept la garaj să mergem amândoi sau? Opriți-vă la proces. Mai bine. Nu. Bravo, mă, sta. Parcă îi zisem să o ia pe jos. Lasă, lăsați-l, nu lăsați-l. Oricum Vă trebuie ce- să Lasă-mă puțin. oricum trebuie să arăt pe vreo 2-3. A, bă, vezi. Hai, bine, lasă. Cum mă merge la garaj? Bă, întorceți-vă, bă. Are toată lumea la pod. Aici e garajul deja. Și pe toată lumea la cod am înțeles. Suntem în spatele. Hai să Scoateți așteptăm la cameră, acolo la bă, bă, bă. așteptăm. Hai să așteptăm la tine. Hai. Ce faci cu Gimera care te pe lângă mine acum? Vine un galardo. E huracan, dar nu avem voie aici, nu avem voie Bă, aici. bă, l-a făcut al meu pachet. Avem voie să-l luăm. Îl băgăm în gel, băgăm în gel. Smurtă, hai să-l luăm. Hai că nu. Lăsați-l pe ăsta cu huracanul. Lasă-l, vede, lasă-l, nu face. Stai mă să vedem ce are pe Bă, el. uite unul pe jos. Jos, Jos. jos. Bă, Ce faci mașini. pe aici? Urcă gelee, veniți. Ce faci aici? Mă duceam în oraș, Care e Everon? Scuze, vă rog. Fugi de Da, Bă, lăsați-l în pace. fugi. Lăsați-l în pace. La ce limit am vede să-i fac pit stop? 100. Minim 100. Maxim. Bă, 100, sunii mă. pe jos aici, veniți rapid la mine. Unde? Unde? Mamă, multe mașini la mine, multe mașini. Păi zi unde ești? Pe unde ești? Băi, Ce ochi, bă, te suni? bravo, pe. În triunghi acolo, de cu ai Acum. mulți. Coboară unul. Așa stă e veri, m-au luat-o pe jos. Să ce ești, băi, ești bruși. Bă, sunii, te ascund după pod, bă. Haine mișto pe ei, unde sunteți? Uite-l pe King, era să intre în mine. Acum. Uite prostul de King. Și Mudica a intrat în pleu? Bă, veniți încoace. Bă, nu mai Unde ești, gemera verde? Unde ești? În spatele vostru. Haide. Mego, tu ești Haide ăsta sus. spate, da? Bă, veniți după mine, tot. Mulți, erau mulți.
Ia uite, pe jos ăștia, nu știu ce se preocupă. Uiți, mașină. Bă, să nu fie ăia cu Motor, motor, motor. Nu tot pe ei. Voi erați cu ioptul ăla? Extrem. Mă auzi, fata? Mă auzi, admin? Lăsați-i că Ok. Nu da mine, frate. Mă dau jos? Veniți pe extrem. Repede pe extrem. Vedeți că mai vine unul. Unde? Să nu coboare. Mă oprește. Veniți la extrem, repede. Vedeți pe bagaj. Da, Nimeni nu mișcă că vom Bă, puși vezi că ăștia au avea pe toți. bă, uitați-vă și jos și sus, nu stați toți la el. Lasă-l vorbele cu fruntul. Deschide porbagajul. Vine un tir. Veniți un băiat. Porbagajul, deschide porbagajul. Vine mașină de Bă, dă-o jos. pula mea că e mașină aici la. Mașină. Bă, haideți în sus. A urcat, ce compulsie unul. Faceți loc la tir. Bă, vede, trebuie să mergem în sus, că a urcat unul, gen. Haide. Să știi că n-aș trebui să n-am așa până. Scuze, Veron. Haide. Bă, dar nu lăsați Vezi că că aici extremul după noi. ia. Extremul după noi, cred. Ba nu. Avea ceva, avea ceva pe el sau? Bă, v-ar uitați, porbagaj. Nu, n-am vrut să ne deschidă porbagaj. Să mor tu, Ce mor? ce-ai luat ăla? Ba da, a deschis porbagajul, m-am uitat ce n-avea nimic. Ce-ai luat ăla? Hai să pândim Teo, bă, vreți? Hai. Cel mai bine. Bă, mâncărare, fă, bă. Uite un prost rău. E Veron cu aia, n-am ce zice. Bă, mă auziți? Da. I-ați luat ăla la extrem, de nu vreau să Și-a deschide deschis porbagajul. porbagajul, măi. Da, bă, da, la deschis. N-avea nimica. Așa ziceți, mă, hai jos. Becali, mă auzi? Motorul sus, bă, gen, Hai intră. jos, Ăla se plimb pe aici jumătate de oră. Bă, Amico cu mine, că ăștia sus, să mor eu. bă, și mă dică, mamă, uite-l pe ăsta. Bă, e unde? Cine că Ia, Ia ceilalți. Nu, e Verona. Ia-tu, mă, ia-tu, că e Veron. Repede pe... Hai, Veron. Hai să nu puște. Repede, Veron, du-te pe extrem. Și mudică, mă auzi? Îi luăm sau nu-i luăm? Și mudică. Da, stați alea că... Stați că suntem la Gașov, urmărim un netron. Scuze! Bă, pusti. Bă, ce face ăla? Bă. A, dar e drum off-road, Da. Haideți la Gașov. Lasă. Coborâți. Mergeți spre Gașov. Ați-o sărit ăla, s-o capul. Haideți, mă, pe zone. Da, frate, mergi tu primul. Merg eu primul. Du-te tu dacă vrei. Mi-a mai fost, da. Nu mi-a plăcut. Auziți, puțin mai pe seară, dacă stați până... Da, și eu aici am fost și nu mi-a plăcut deloc. Bă, Mai ce am în extremul. stă și atunci. Bă, ia la mine pe aici la pod. Dar stați alea că să mă uit pe pod. Să văd ceva. Bă, opriți-vă Dați-vă tot aici, sub pod, bă. în sensul ăsta, opriți-vă în Mă, sensul auzi? ăsta. Poduri, bă, că Auzi, sunt mă, bună sau King, ce, vezi că stăteam trebuie să acolo. iau pe aia. Tot aici. Pe cine, mă? Ăia care i-am împușcat. Suntem toți? Adică, îi vedem, da. Dar nu acum, mai târziu, avem. Era și Dă-i în acum față. cu mașini. Hai să urcăm. Ăștia încă nu se sau. Scuze gemele, dar că... Hai, gemera verde, unde ești? Stă după curul meu că eu mă duc încet ca vântul. Mamă, Bă, ăștia cu gemele nu mai putem spune că noi nu avem așa frâne. Dacă am spus o frână în fața mea, v-ați dus dracu. Faceți tot. Ciule, tu mai bine mergi cu spatele, bă. Rămine. Mamă, verde, vedeți că vede... Oi. Mama, a trecut toți pe lângă el, să-mi bat piciorul. Opa, hai să văd. Lasă, Bă, bă, ce clasă ai, bă? Luați-l, bă. Bă, Dați-l în pulă. Haideți înapoi în tei. mașină.
O luăm? Bă, veni să... Încet. Bă, ăștia i-am mai jefuit bere. Păi și ce caută aici? Păi se duce nu știu unde, în oraș. Treaba asta, nu s-a înțeles. Bă, mă alerg cu unul. Unde ești? Unde? Noi suntem toți aici, sus. Haideți, băieți, mai gropați. Și un mudică, de ce rasa, mă, tine, stai cu noi, mă? Da, și bere, singur, din apte aici. E dacă ar trebui să stăm grupați. Băi, ce fugi ăsta, mă enervează. Cred că are ceva bun pe el. Dă info, dă-i codul. Vină înapoi în Dai beca-uri, bă. Am zis că vină înapoi în țări. Să mor, veniți prea târziu când trebuie. Bă, când vedeți orice mașină, orice mașină. Păi era să zic că vin cu opa. Opa, dați claxonai pe ce clas, bă, Andrei. Gemăra neagră, Andrei, mai încet. Am răspuns Vă fac la... pătăți pe interior. Stați că s-a răsunat Alex. Luați poziții. N-am coaie cum cu e pe unul ăsta, oi, prea. Ești tu, ești pe rost sau ești pe rost sau aici, din te anunțați-mă dacă vine ceva, că eu mă mai plimb pe acolo, pe la Ganșov și vă zic dacă e ceva. Nu, bă, vă aruncați în aer. Mașină. Păi unde sunteți cu aia? Mașină, dar unde sunteți? Hai că la... E roșu în obrajori. Hai, e roșu, Da. Bă, suntem prea disperați Nu vă mai duceți, că e roșu. Avea xenonice sau ceva? Nu le avea prinse, oricum. Hai, bă, hai să ne grupăm toți aici. Bă, stați alea că acolo, că eu vă anunț dacă e ceva prin triunghi. Știți unde e triunghiul toți, da? Da. Ok, și pe la Ganșov vă zic dacă e ceva. Are care face ceva de mâncare? Vino la Știroco. Era fix lângă. E o zonă, bă, nu-i zona asta. Vin două mașini, un 458 și ceva sport. Unde? Mă aleargă 458-ul. Vino întâi. Adu-i-te. Adună. Mamă, sunt unii pe la pod pe aici, puteam să-i luăm lejer. Sunt mai mulți. Lasă-i pe el, lasă-i. Două mașini. Bă, Mamă, e ceva. Știroco, coboară, ăla s-a întors. Mă aleargă Dodge-ul ăsta, nu știu ce. Hai, de lângă... au plecat. Bă, nu coborâți, bă, după... hai că n-ați coborât dacă Nu coborâți. Pe la 4, pe la Ganșov se plimbă un 458 și o mașină sport. Ce cauți aici? Ce cauți aici? Dă-i drumul, dă-i drumul repede de aici. Hai să urcați înapoi. Haideți, suntem. Bă, să fiu și noi. Mamă, eu cred că sunt Bă, ți-am cel zis, mai pe safe. față pe la Ganșov se plimbă 458. Mamă, bă, noi suntem mulți, am putea să mergem la hol de mașini. Că îi luăm pe ea, că 100% sunt oameni. Nu. Da, Lasă. Noi să fim o să înceapă să trag, o să fie o harababură pe acolo, e strâmb locul. Bă, eu trebuie să dau o tură pe benzinărie. Da, chiar și eu. Hai să mergem toți, dacă e. Bă, hai, poate în drumul spre benzinărie oprim ceva. Eroptul. Bă, e rupt. Unde e roptul? Sus aici, întâi, da, fugiți. Fugiți de ei. Hai la benzinărie. Bă, veniți-vă după ăsta. Hai la benzinărie. Lăsați. Mamă, cum a ajuns Mașină, jăul ăsta. nu sunt. Eu sunt în triunghi, vin și la benzinărie, unde e și mădică. Eu am trecut de triunghi. Bă, dar nu văd. Bă, coaie, nu stați Bă, toți da, pe voi el. sunteți siguri, știți cum Nu zici mai știți mă toți pe el, gen, uitați-vă și în stânga dreapta. Am trecut, păi nu, doar eu am trecut, că ei au luat de rog. Eu am plecat. Acum sunt pe Vezi la pod. portbagaj, vezi la portbagaj. E liber portbagaj, e liber. Aruncă mai repede Mașina telefonul. sus. Vine unul. Băi, eu sunt la benzinărie aproape. Și eu aproape. Da, lasă. Bă, ce E, bă, și Lasă. Și-au dat Nu, asta de la autostradă. Scuța, n-auzi.
N-auzi că vorbesc cu tine. Nu mai trageți, mă! Aud. Sau... Cred că pe el. Hai jos, hai jos, hai jos. Matei, v-ați dat plăcuța jos? Nu vă dați, că vă oprește poliția. Bă, veniți repede, principal. Ce te-ai oprit, Alex? Dacă aș că plăcuța jos, da, fi. Nu mai dați, nu mai Am dați. mâncare, am ceva de mâncare, scuze. Scuze, ce De la benzinărie. Opa. Ia, bă! Bă, ce mera, coaie. Lasă, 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 Hai lasă. să trec pe ăsta. Lasă, lasă, lasă. Are Mai apucat să-i fac blocaj, coaie, a intrat în mine. Nu intrați tare. Haideți la benzinărie. Aeroptul pe principală. Bă, dacă mi se pare că face ceva greșit, poate vă intră o musculiță în ochi. E simplu. Unde sunteți? Hai înapoi, hai înapoi. A, da, Meco, tu ești ăsta, nu? Da, da. Meco, Eu sunt Fram, haide-i. hai. Unde sunteți, coaie? Bă, suntem Facem în full-ul la mașină. vete. Dar în caz de vă dăm info, veniți rapid, coaie, nu stați. Mamă, stai că mă uitam asta. Efeu. Mai alergăm după el, are rău. Uite, ia! A, bă, da. Ați secretat toți, nu? Ce are în mașină să-i comunică? Coaie, dacă ai un BMW 4 am luat. Aveți ceva de băieți? Bă, care aveți ceva de mâncare? Ce sunt la Am eu, unde ești? Care stați, mai intrați în el sau ceva? Gemera mă. Mă, și unde că aici e triunghiul, nu? E aici unde ești tu, Meco, da. Ăsta e. Da. Ăștia unde se găsi? Are cineva ceva de mâncare? Păi nu știu, eu doar aici tot, cred. Bă, stai să... Bă, veniți... Poliția! Sau mi s-a primit? Venim acum la drept. Bă, Meco. Ia zi. Bine, mă, fă ce vrei atunci. Ce vine? problemă. Vedeți. Dar vrei ăsta al meu? Gen ăsta al meu? Nu, de băut. Pune-te limbă. În triunghi, veniți toți în triunghi. Știți unde e triunghiul? Da. Da. Hai, veniți rapid. Uite-l pe ăsta, coaie, uite-te la el, uite-te la el. Dumnezeu, și ia-i. Ia. Ei, GNP-ul. Bă, eu sper că veniți la triunghi, gen... Hai, Kinguleț, ce facem? Un triunghi mare și un triunghi mai micuț. Ăla-i. Lasă, ăla l-a marcat în aer, lasă. Hai, Toți la triunghi. Lasă-l, Alex. Alex, lasă-l. Cine? Mi-ai scrisul lui taxul ăla pe ați stai așa. Lasă-l, Veri, lasă-l. Mi-au stricat mașina asta, Unde lasă ce să-l stăm el, ce să-mi fac. Las că... Dacă nu vii cu unul zile... Discutăm cât mai târziu, Veri. Unde sunteți, mă? Sunteți, bă, suntem 3 mașini. Unde-i triunghiul? La E triunghiul. un triunghi mic pe GPS. E unul mai mare, că la mai mic e altul. Era Da, la mai spre mare. Mergem spre Gunshop înspre T, ăla-i. Da, cu sunt aici. Doamne, Așa. Și restul. Andrei, ai GNP-ul ăla? Da, Veri, da, lasă. Nu mai da asta, nu suntem acum. Mai taci, mă, rasa, mai. Doamne, nu mai pot cu omul ăsta. Ține minte, o oră și 17, da? Bun. Ți-am zis?
Da, noi suntem media spre Gun Shop, urmărim pe 1. Bun. Ce până nu merge muzica, mă, pe Gun Shop? Bă, nu te luați în fața la cașul. Dă-te bă la o parte că a venit Dani Bocanu să facă cea mai adevărată melodie. Bineînțeles pentru Adrian Cordoneanu Dispeleaua. Și bineînțeles pentru Costel Cordoneanu, Ștefan cel Mare al Moldovei. Bă, ia-l-o. Uite, vine unul. Hai, dă muzica în cele. Blocat, hai. Mai bine nu, mai bine nu, mai Și bine. dacă zici ceva că n-au dat muzică, da, ai. Lasă, că nu mai luăm acolo. King, tu ești ăsta? Da. Mercedes. Bagă-te și dă-i tu încet. Să o aud decât eu. Hai să Ce? ne grupăm la tine. Dă-o tu încet de la tine. Urcă-te sus. Vine, vine să-i fac blocaj la unii. Te rog, la un Ce triumf. bă, ce mi-e galben? E roșu, nu prea n-ai roșu, n-are roșu să chem. Hai, bă, unde sunteți? Nu veniți. Gata. Da, haide. Bă, ce Let's dracu go. faceți, bă, King și bă? Da, spune. Am încercat să nu pe unul. Sorry, King. La gașul, porcă nu spus Stai, băi, că mi-auzeam. Acum venim. Bă, ce febră m-a luat, bă, bă. Dă-i Dă-i bă, dă-i și dă-i spate la noi. Până mă diz. Oh. Da. Ce mi-era aero? O să trag noi. Să tragi. Unde sunteți? E unul aici, Bă, ia dai, mă. Ma poi direi che ti chiamo King, se no așa ți-i proiect Am morto. Nu se King. Băi, ești de mult? Conduc, atât pot să fac. Bă, ce mi-ai dat cât de mașini cu spatele? Ne-am luat ăla. Ne-am luat ăla la... Mamă, eu cu 130 Am metri înțeles autostradă că direct. nu știu ce naiba avea, că gen mă băgăiam, nu puteam nimic să fac. Sus suntem aici. Da, Ok, nu, bine, n-ai. pe tepul. Așa, toți coboare și Stai. de... Domnișoara, mă auzi? Da, dar nu vine nimeni Poți direct. să-mi și etichetul, te rog? Iau tichetele pe rând, sunteți foarte mulți, pe rând iau tichetele. Aveam o grămadă de sancțiuni. Da. Bine. Eu pe mine. Ca și o să vină. Câte luni ai, bă? Câte luni ai? Mamă, S-a mort. Hai să te zări, să mor eu. Am la vită un pic, el este la poli. n-a putut cineva. S-a mort tu cu aia pe 3000 de luni. 1400, da. Ai ceva avere? N-a putut pedala. Hai să facem Bă, el. de ce rog? Lasă-mă să ghicesc că e Evo 2 ăla sau BMW-ul ăla ce sună tare. Unde aveam? Dreapta sau dreapta? Oricine trebuie să... Orice om trebuie să aibă o mașină aia la un moment dat. Luăm. Puteți să luați voi, nu mai oameni mari. I-am luat, nu mai A făcut la noi aici. Rău. a intrat să nu continuă la video. Mai cred că mai sus. Asta-i partea a doua, dacă te mai tare. Ia uite. Cu dame info dacă ce. Mamă, trebuie să mă dă la spital. Am eu, de tine la dori. Mai
mai merg pe mașinile. Se tot... E curt. Mamă, aici vrei să facem probleme. Aici nu mai faci tot ce Unde sunteți, unul? Mă duc repede, pe strada aia cu gun shop-ul, mă duc pe podul spre benzinăria aia, să dacă găsești ceva pe... O, doamne, sătul sunteți cu aia, nu știți, nu să conduceți o mașină. Am văzut, dar... Edi a greșit acolo. Edi, cu ce Păi mi-a tăiat fața. Ce? Vino Givera, băieți. Unde sunteți? La gun shop, pe drumul la gun shop. Hai că vină. Jos. Mamă, patinat e clasă. Jo. Dați-le. Du-te mă jos. Dați-mă. Ați trecut de gun shop sau înainte de gun Bă, shop? prostule, dă-te jos. Ce mă jur, mă, de morți? Mă, da. Ce morții tăi faci? Ce morți Bă, să-i bă, faci? bă, Între mine bă, n-ai bă, nimica. bă, Ești terminat? Aruncă stația, aruncă telefonul, E. dăm banii. Doamne, ești pula morții lui măta că-ți dau glonț. Ce mă jur, mă, de morți? Trească. Bă, Arunc stațiile și li... Arunc stațiile și telefonul din portbagaj. apasăm pe cheie. Luați portbagaj. Scoți stațiile și cu... Bă, coaie, nu-l jefuiți aici. Apasă pe cheie, vere. Nu jefuiți aici. Trebuie să luați în mașină că e Bă, zonă nu jefuiți galbenă. aici, nu jefuiți aici. Ziceți Nu să urce la jefuiește vot. nimeni, vere. Ce alea de pe jos să urce la... Dacă vreți să luați ceva. Bă, ce ăsta care-i pe ăsta? Ia alea de pe jos, Vrei să să-i zonă galbenă. Facă cea mai adevărată Eu n-ai ciudat. Bă, pleacă. pentru Adrian Cordoneanu. Pleacă. Spar de aici. Bineînțeles, pentru Costel Cordoneanu, Ștefan cel Mare al Moldovei. Eu sunt lider la un clan de mare putere. Nu vă mai luați cu mine că n-aveți idee ce pot să fac într-o noapte. Da, mă, lăsați. Nu contează cât vă credeți voi de mafioți. Eu sunt lider la un clan de mare putere. Nu vă mai luați cu mine că n-aveți idee ce pot să fac într-o noapte. Vă dau la toți. Nu contează cât vă credeți voi de mafioți. Mafia. Vine iară și te ia. Numai oameni mari, 100 de chile. Dacă dau un telefonul, toți vin pentru mine. Mafia. Vine iară și te ia. Bă, veni cu taxi, veni cu ăsta, veni cu la BMW-ul. Toți vin pentru mine. Hai de pe 4-5-8, veni să faci. Dai de pe 4-5 la 100 la stare și mă dați-l. Cam de ce e, da. S-a dus, hai spre te, unde s-a dus ăla. Da. Lasă, așa. Pe nimeni din țară mie nu îmi este teamă. Sunt nenorocit și am centura neagră. Dar sunt calculat, nu mă pun la mintea lor. Stați în banca voastră că dintr-un punct vă opor. Pe nimeni din țară mie nu îmi este teamă. Sunt nenorocit și am centura neagră. Dar sunt calculat, nu mă pun la mintea lor. Stați în banca voastră că dintr-un punct vă opor. Mafia. Vine iară și te ia. Numai oameni mari, 100 de chile. Dacă dau un telefonul, toți vin pentru mine. Mafia. Vine iară și te ia. Numai oameni 100 de chile. Dacă dau un telefonul, toți vin pentru mine. Ce morții mă faci mai aici? Apasă-mă pe cheie, apasă pe cheie. Aruncă telefonul și căscuța și deschide portbagajul. Telefonul și căscuța Gata, și vedeți că deschide vin portbagajul. între. Apasă pe cheie mai repede. Apasă pe cheie. Urc imediat și eu. Băi. Mama, aruncă telefoanele, căscuțele. Am reparat mașina. Tot ce e în portbagaj. Haide. Mașină de sus. Hai repede, aruncă-le pe jos. Hai mă repede, n-auzi, mă rog de Mă voi să tine. ți întreb, bă, veniți repede între ei. Veniți repede, veri. Că sunt ocurați aici, veniți repede, coborâți I-am luat repede. noi pe toți, suntem în timp. Odată. Voi sunteți, mă? Unde Da, sunteți? păi jefuim pe toți. Hai repede, hai, mai cu talent. Unde sunteți acum? Mai cu talent, bossule, mai cu talent. Au ceva pe ei? Da, 10 căscuțe, bun. 10 telefoane. Hai mai repede. Bă, dar nu stați toți la un veri. Uitați-vă și stânga-dreapta. Că totuși. Hai mă, lăsați-l. Băi, deci, fiți atenți. Am luat după pe unul. Eu ce-am era la gun shop, dar ce-mi stai aici la gun shop, Am luat în pula mea 2 telefoane. Am 3 stații și 2 telefoane. Ne avem la mă cu pe
Are doar telefon și răspunde, avea vreo 10. Unde este? Bă, am și eu un Rescue 8, dar nu știu dacă să-l iau cu aia. Haideți, am venit. 80.000. Da. Eu sunt eu, da. Băi, ăsta Da, l-am luat. erau tu. Bă, ăștia în fața la casă cu la eu la ceva. Da, dar să ne ia la moment. Am uitat că e gașul. Gata, pot să Marcare. Ioptul ăla de sclav. Eu coboră către ganșul, ioptul. Coboră către ganșul, veniți la ganșul, Sunt în acea Înapoi, te, se duc Nu înapoi, vine te. jos la gașul. Haideți, urcă înapoi, te, urcă-te, haideți să facem asta. Haideți, nu pot să Ai intrat în noi. lasă, ba da. Jos. Am lăsat, ați intrat voi în el sau el în voi? Dă-te jos mai repede. Apoi dacă a intrat... Bă, dă-te mă jos. Bă, tu n-auzi. Băi, stați mă. Ne rugăm de tine. Bă, ați intrat. Da, așa, hai. Salut frate, te rog frumos să te dai jos, mersi, apreciez. Ia să vedem ce pe tine. Aruncă telefonul că scurtă, hai repede. Să duce la Apasă pe portbagaj. cheie, n-ai nimic. Ești mai kill ca mine să mă arăt 2-3 inch. Hai mai repede. Bă, sper că n-ați intrat voi în el, gen. El a intrat în noi. Hai mă, aruncă tot odată, unde pleci? Și oricum aveam sub 100 la oră. Sigur, e sigur. Tu ai intrat în ei, nu... Băi, tu ai intrat în el, ești prostă? Cine a intrat? N-ai voie să mă mergi pe aici după ce eu am de la făcut. Duc în dreapta înspre benzinăria de la carduri. Să văd dacă e ceva. Noi n-avem nicio treabă cu tine. Bine, da. Tu ai făcut accident strict cu băiatul ăla cu gemera. Ok. Bă, dar ce fugi de aici, mă? Gemera e acolo, ia uite, uite. Păi și eu ce... Bun, și? Ia dă-te mă și tu jos. Ți se pare că... Doamne, bă, ce vrei. Dă-te jos. Gata, poți să pleci? Pasă la mașină. Hai, salut băieți. Hai mă, plecă de aici. Asta, vezi. Plecă de aici. Aruncă telefonul că scurt să Hai, dă-ți alții telefonul. Gata. Hai, lăsați-l că a plecat, Nu. a plecat ăla. Hai. Urcă, Edi. Bă, King, ești prost? Taci mă, că se uita în spate. Gata. Bă, chiar, ce clasă cine era, Andrei? Da. Tu faci colecție de telefoane aici să trăiască. Să-mi bafă. Și de căscăți. Ce fi de orfane am? Am să am. Da, cu aia s-o băgat ăla, nu știu care s-o băgat în fața lui și l-a intrat de plin în el. Unde? Luați-l, Audi. Titan. Bă, Băi, cu aia, dar nu așa! Bă, ține cam lasă să vină, vorbește cu tine, te blocăm. Lasă. Mamă, pe gas X, mă, 200 de milioane! Cu aia! o ia Nu 100, e 200. Lăsați-vă, nu-l luați. Lăsați-vă pe ăla. Nu-l luați. Ai văzut ce fac Pokémon? Intră în tot. E roșu în obrăjor, lăsați. Am eu vorbea pe maniacheluș. Altul. Bă, mânca faci gura voastră. Aveți o problemă, să mor eu. Da, o problemă mare. Luați-l. Urcă King, aruncă o apă pe jos, aruncă ceva pe jos. Da, mă, că stau să arunc capul. Decât dacă e pe o parte. Și tu-mi propui experiența. Bă, ce dracu-i cu voi, bă? Bă, nu înțeleg cum faceți accidente. Haideți, mânței, ăștia care suntem, haideți. Bă, tu poți să-mi dai și mie titanul tău, bă, și-ți dau eu Everon, bă. Bă, și murică. În tine a intrat eu ăla. Nu, e 8 a intrat în G-Class. G-Class-ul n-am cred că făcut mi-e niciun s-o accident. Dar cum ai dat la mașină? Bă, și rău cum te duci. Bă, broncă de poliție. Bă, e un Audi. Broncă de poliție. Unde? O să știu. Era pe strada aia cu Aici. Lăsați. Mafia. Ce cu sunetele pe mașină cu aia? Am repar și Everonul cu aia, vezi, dar de fapt e ceva, bă, ce... Aha, i-am luat. L-am mai luat. Bă. Pe unul, se duce în triunghi. Se duce în triunghi.
Bă, Andrei, lasă de condus cu voi. Ce? Vezi că n-am intrat în tine. Altul Andrei mereu. Se duce la garaj, veniți pe jos, pe principal. Bronco. Se duce să-și lase arma, cel mai probabil. Ui, se oprește. S-a oprit? Bă, se duce spre garaj. Ba nu, se duce spre garaj. Și mai fie un banul să iei asta. Unde ești? Nu-i vedem, văd că eu sunt față la gaz și nu vede nimeni. Vine unul pe unul. Dă-i Veron, A fost din asta, vine acolo, că l-ai intrat în el. Da, și a intrat prost ăsta de conduce, dar am plas. Cum îl cheamă pe ăla de conduce? Asta și pe tine, de 3 ui. Rustul, beta. Se doare. Trebuie să viu. Vine ăștia cum vine, că mă legă. Blocaje. Lasă mai față. Edi, ce să conduce pe Edi? Și ea am mai dat, dar nu face Alec. Dar zice să pleci. Măr. Da, mă, Alex, dar bine să conducem? Ce astea s-au 7 Alex? Vine o tehnică! Hai, că deja ai exagerat. Care numai cu 6 Alex ești foarte goală. Ce l-ați întors cu aia, Andrei, de ce l-ați întors? Nu mai ai voie să-l jefuiești după. Dar nu l-am întors. Ba nu avem voie să-l jefuiești, dar trebuie să faci o leacă. Să te țineți el de cap. Să țină de ouă. Nu mișcă nimeni că vă omor pe toți să moară viața mea aici. Bă, dar luați-l într-o mașină, că n-avem. Băgați în gemera, cu gemera neagră. Unde? Luați-l pe ăla cu gemera neagră. Ce gemera neagră? Ia dă-te jos, dă-te jos. Dă-te jos, n-auzi. Ce faci? Urcă, treci la volan. Tu treci la volan, bun? Treci la volan. Frate, ce îți dau glumă? Urcă la volan. Bă, ăsta, gemera... Nu. Hai, mișcă, calcă de aici. Nu trage. Du-ne la garaj. După mi-am dat seama. Du-ne la garaj. Ce clasă? Bă, sunt eu Andrei, prostul. Știu, vere, du-ne la garaj ca să nu știe la că ai făcut accident și ești cu noi. Ce faci, mă, Gime? Ramon. Păi, asta am strigat și eu prima dată, că e al nostru. La observator. Mă duc la observator. Stai în 4 în mașină? Bă, ăla de... No, n-are. Nu știu cu ce mai... Cu... Mă duc la garaj? Bă, dă-i în față, gen la triunghi și vină încoa, că e aici pe strada. Vină încoa. Sunt la triunghi. Și dă-i în față de la triunghi. Stânga. Ok. Și crezi că mergi la observator, nu? Da. Bă, cred că am Acolo nu e nimeni. La care triunghi ești? Partea asta, dă-i tot în față. Ușor. Dă-i tot în față. Bă, dar restul unde sunteți, nu? Față, stop, acolo, stop. Stai că vei și la Rileo. Hai cu mine. Bă, uitați-vă să mergi în casa, stați cum eu. Parole, bro. Ci rog. Oare m-a ești datat? Ce? Nu mai zic câți bani are pe el exact, că n-ai pus numele așa rapid. Unul care gândește vere, apreciez. Este intenția asta, da? Acum mi-am dat seama, da. Sunteți sus încă? Faci ăla acolo la ei. Asta e eu. Ui, era să ia parapetul. Haideți tot sistemul. Dați-mi să-i faceți lucruri. Măcar, bă, stai dacă văd dacă era roșii acolo, bă, eu așa știu. Bă. Unde stăm? Bine, acolo. Așa. Tu mai...
Da, mă, e roșie n-ai treabă, dar nimeni nu ai că poate are mor cât e tu, să fac pula. Dă-mi un pula mea să că n-am petrol. Că a intrat prostul de Andrei în el. Cum vreodată am intrat în el? L-ai întors. Ce pe-l pe ăsta? Cum vreodată? Luați-l. Jos, lasă. Ia să dau asta. Lăsați-l. Băi, lăsați-l. Lasă-l, mă, că eu Aproape de fainul. I-ai luat-o la? Mă uiți? Da. Merge pe contrasens și n-a... Bă, tași dracul ăla. Mai zi o dată. Edu, unde ești? Bă, vedeți că vine Gălardo. Nu e o Vine coaie, Gălardo uite, în stație, zi pe vine stație. Gălardo în te, vine Gălardo în te. Zi pe stație, dacă aici Mercedes aceea. M-am făcut loc. Hai că sunt eu l-aștept. Bă! Mai că la fix am văzut să mă afla. L-ați luat pe ăla cu Gălardo, mă? Da, mă, vin aici. Nu te, coaie. Uite, Apteri, n-a venit niciunul cu Gălardo acolo? Ba da, coaie, pe ăla stădea peste mine. Pe blocaj față, gemera dacă poți. N-am cum. Dar nu intra, nu-l întoarce, că după aia intrăm la altele. N-are treabă dacă îi pui în fața lui și noi. Nu, să nu-l întoarcă. Nu le tornă, nu. Mamă, dar ce fuge, bă, disperat. O să pun pariu că e roșu, nu prins. Da, Gălardo. ce încolo, S-a dus. Am dat un semn, vere. Nici n-a stat să vorbească cu mine, vere. Laguna ești viu? Bă, vine un sus. Hai. Unde ești? Unde ești? Suntem bine. Coaba, gura, voastră. Sirocco, bă, dar păi drone. Luați-mă. Poți să ieși Laguna? Bă, vine unul în spate, lasă pe ăsta. Da, stai cu Alex, tu ești? Da. Sau așa. Pe taxa la boss. Bă, ce merge? Dar n-am nimica. Lasă-l pe la voi. Macină nici. Lasă-l pe la... Lasă-l. Lasă-l cu aia. Mamă, lasă-l, că trece pe lângă noi de lasă. Unde este Edu? Bă, ai oprit Galardo? Suntem lângă Bă, dar cine crede? Galardo. Vine în mașină. Nu mai trebuie, s-a dus glonț, lasă, stai că mai așa. Vine 60 de atăcezi, nu știu ce să te spune. Luați-l. Bă, cine cu Everon? Da. Luați-l. Cine face, bă? Alex. Na, păi, terminatul ăla, luați ăla. Pe unde îl iau? Ia pe pământ, intră. Ăla n-a, păi, terminat. Bă, Matei, ăla de seară, Matei. Iau ăla? Da. Bă, ce pula mea faci, care nu mai intra așa. Bă, ce meră rău, alta. L-am luat. Jos, toată lumea jos din mașină, toată lumea jos. Gemera verde, unde sunteți? Mâine sus. Băi, nu vă mișcați. Băi, mâine sus, n-auzi. Unde sunteți? Mâine sus. Urcați la volan, Gemera, urcați la volan. La volan acum. Urcați mai repede. Sunteți cu coaie. Mai repede. Hai, mă, mișcă. Acum, gata, acum. Vedeți Să că se urce și Bună, lasă. Gata. Păi el nu urcă. Unde sunteți? Du-te întâi. Păi ăla nu urcă. Văzut unde? Bă, luați-și pe ăia, urcați-i pe ăia. Păi și ăla de ce se urcă în 4 coaie? Dați cu info. Stai-mă pe Mai loc, dați bă, un alt, vă rog. stai-mă pe loc. Dă-te jos. Dați-vă jos. Băi, dați pe Urcați în G, toată lumea urcă în G. Coaie, bă, nu mai În înțelegi. G, hai Prea repede. mulți. Pentru ce frățioară? Urcă-te mă în G odată, mă urcă. Vin acum, eu vin. Vine ante. Stai așa. Urcă-te în G. Apasă pe cheie. E păgăni te. Da, pula, surd. După el mă duc. Am un arma fel și fuge cu aia. Câte în ce clasă? Păgăni și 720 după mine. Bă, am pus arma pe unul și o fugi cu aia. Stați că mă duc să fac un de ăla. Mă duc să fac un de ăla. Da, revin. A venit o rangeraj pe undeva, dar unde sunteți? Bă, eu mă duc să fac un de la gunshop, revin. Păi și eu trebuie să Eu la ăsta îi fac born. Sunteți la mașină? Bravo. Gemera neagră tu e?
Dar unde ești tu? A trecut. Gemera verde, unde ești? Băi, eu mă duc să fac din alea, că am o grămadă. Vezi că nu fac și eu un S-a oprit la ganșă, la ganșă. Dar nu faceți acum, faceți după, bă. Opa, oi. Ok, nu las, stați un pic. Ce place, ăștia nu place. Gemera verde, unde ești? Mergem în T1. Gemera verde merge în T1. Aveți nevoie de asistenți? Andrei, tu întreabă dacă e bine și luăm noi. Și tu N-ai și Andrei, și-o n-ai treabă. opa, mă fac gata. Tu gura verii, Alex. Da, și mă duc de emoții. Plecați puțin și revenim, repede. Faceți-mă acum. Așa, nu intrați. Blocaj! Bă, nu cred că e. Acolo nu-i... Bă, voi sunteți nebuni, mă, frate. Urcați în sus, verii. Gura, mă. Stai, mă, pe Urcați-te la loc. mine, și urcați-vă cu mine. Stai, mă, pe loc. Ce dracu, mă? Ați luat-o razna. Ce-i, mă? De unde ai plecat cu mașina? Ce? Ai văzut de unde ai plecat cu Bă, mașina? nu știu ce cu aici, ți-e probești. Ce zis? Urcați-l mașină, verii, la mine. Urcați-l mașină la mine. Dă-i drumul de aici. Da. Ce ai făcut? N-are nimic. Era să-i verifica și vorba, dragi. Mă duc în tele. Hai, de sus. Hai și stăm alea aici. Hai și o trecut. Hai la gardă. Oi. Scuze. Merge careva la observator cu mine? Hai că vin eu. Dar nu e nimeni, vere. Ba da, cu aia, am prins eu odată cu și făceau timpuri, aveau lanț și am luat și 80.000. Hai că vin acum. Unde ești, nebun? Stai că Salut, stop! Hai pe suport, că am mai multe sancțiuni. Ai mai multe sancțiuni? Da, de dat. De dat? Da. Am înțeles. Bine.